Sănătate, viață-mi dai, zi de zi primesc, Doamne, Tatăl meu, îți mulțumesc. Depind de Tine, Domnul meu, prin tot ce fac doresc să înalț numele Tău, dar tot ce am e un dar primit din mâna Ta. Te iubesc, mă închin și-ți mulțumesc, dar tot ce am e un dar primit din mâna Ta. Te iubesc, mă închin și-ți mulțumesc. Cu brațul Tău divin de Tată, Tu mă ocrotești zi de zi mereu. Doamne Dumnezeu, de grijă-mi porți, nu nimeni altul n-ar putea nici când. Domnul meu iubit, credincios și sfânt, depind de Tine, Domnul meu, prin tot ce fac doresc să înalț numele Tău, dar tot ce am e un dar primit din mâna Ta. Te iubesc, mă închin și-ți mulțumesc, dar tot ce am e un dar primit din mâna Ta. Te iubesc, mă închin și-ți mulțumesc. Atât cât voi avea suflare, Te voi lăuda cu viața mea, prin purtarea mea. Calea către Tine, Doamne, o voi mărturisi și într-o zi în cer Tu mă vei primi. Depind de Tine, Domnul meu, prin tot ce fac doresc să înalț numele Tău, dar tot ce am e un dar primit din mâna Ta. Te iubesc, mă închin și-ți mulțumesc, dar tot ce am e un dar primit din mâna Ta. Te iubesc, mă închin și-ți mulțumesc.
Să binecuvântăm în primul rând pe Dumnezeu, pe Domnul Iisus Hristos și pe Duhul Sfânt în vecii vecilor. Amin. Amin, amin. Cred că și dumneavoastră vă fost dor de astfel de întâlniri. Mărie de Domnul. Amin. Îmi bate inima, Dumnezeu mă cunoaște, sunt sincer cu dumneavoastră. Și îmi pare bine că ne vedem fețele. Mărie de Domnul. Lucrul acesta nu ni le poate opri nimeni, dragii mei. Noi trebuie să respectăm restricțiile acestea care sunt impuse pentru un timp. Dar în a lăuda pe Dumnezeu, dragii mei, în a vorbi de Dumnezeu, nu ne o poate opri nimeni, să știți dumneavoastră. De aceea, vă felicit pe fiecare care ați dorit să fim împreună momentele acestea, în clipele acestea, dragii mei, și nimic nu v-a putut opri să stăm înaintea lui Dumnezeu. În sânul Bisericii Penticostale este o sărbătoare importantă astăzi. De aici s-a născut, de fapt, Biserica lui Dumnezeu. Oamenii aceștia erau toți împreună la un loc. Și acolo, în mijlocul lor, s-a pogorit Duhul Sfânt, mărit să fie numele Domnului. Amin, amin. De această lucrare se bazează Biserica Penticostală, dragii mei. Mărie de Domnul. Domnul Iisus a spus, mă duc la Tatăl, este de trebuință. Dar am să vă trimit ceva care să fie cu voi, să fie în voi, să vă călăuzească, să vă aduc aminte de toate lucrurile care vi le-am spus cât am fost cu voi pe pământul acesta. Minunea și miracolul extraordinar s-a pogorit acolo Duhul Sfânt între ei, dragii mei, și nimeni n-a putut să stopeze de atunci, de când s-a înființat biserica, și nu va putea să oprească lucrarea Duhului Sfânt nimeni, dragii mei. Nimeni nu ne poate opri să vorbim despre lucrarea lui Dumnezeu, să citim. Nimeni, și vrem să facem lucrul acesta, la care vă invit să vă ridicați în numele Domnului Iisus Hristos și vom citi cuvântul potrivit pentru ziua de astăzi. Și alăturat de sărbătoarea aceasta avem și Sfânta Cină, care va trebui să ne împărtășim cu trupul și cu sângele Domnului, și Dumnezeu să ne ajute să putem înțelege lucrarea minunată a lui Dumnezeu. Citesc cuvântul, după care, dragii mei, ne rugăm înaintea lui Dumnezeu. Nu vă sâiți să vă deschideți gurile, nu mă interesează. Știu că suntem urmăriți, suntem noi în limita posibilității, am făcut ce am putut. Vedeți distanțierea, măști, ce putem face, ceea ce ne impun, dar să ne rugăm, nu ne poate, nu vă opriți, vă rog. Deschideți-vă gurile către Dumnezeu și mulțumiți lui Dumnezeu, căci Dumnezeu a apărat familiile dumneavoastră, copiii dumneavoastră. Doamne, fii slăvit pentru aceasta. Amin. Tu meriți toată gloria și toată cinstea. Citesc cuvântul lui Dumnezeu, după care, așa cum ne găsim, ne rugăm fiecare înaintea lui Dumnezeu, aducem mulțumire înaintea lui Dumnezeu, că își merită lucrul acesta. Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 1. În ziua Cincizecimii erau toți împreună în același loc. Deodată a venit din cer un sunet ca bâjuitul unui vânt puternic și a umplut toată casa unde ședeau ei. Niște limbi ca de foc au fost văzute, împărțindu-se printre ei, și s-au așezat una câte una pe fiecare din ei. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le dădea Duhul să vorbească. Și se aflau atunci în Ierusalim iudei, oameni cucernici,
din toate neamurile care sunt sub cer. Când s-a auzit sunetul acela, mulțimea s-a adunat și a rămas încremenită, pentru că fiecare auzea vorbind în limba lui. Toți se mirau, se minunau și ziceau unii către alții: toți aceștia care vorbesc nu sunt galilieni? Cum dar îi auzim vorbind fiecăruia din noi în limba noastră în care ne-am născut? Parți, mezi, elamiți, locuitori din Mesopotamia, Iudeea, Capadocia, Pont, Asia, Frigia, Pamfilia, Egipt, părțile Libiei dinspre Cirena, oaspeți din Roma, iudei sau prozeliți, cretani și arabi. Îi auzim vorbind în limbile noastre lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Toți erau uimiți, nu știau ce să creadă și ziceau unii către alții: ce vrea să zic aceasta? Dar alții își băteau joc și ziceau: sunt plini de mus. Atunci Petru s-a sculat în picioare cu cei 11, a ridicat glasul și le-a zis: bărbați iudei și voi toți cei care locuiți în Ierusalim, să știți lucrul acesta și ascultați cuvintele mele. Oamenii aceștia nu sunt beți cum vă închipuiți voi, ci căci nu este decât al 3-lea ceas din zi, ci aceasta este ce a fost spus prin prorocul Ioel. În zilele de pe urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice făptură, feciorii voștri și fetele voastre vor proroci, tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii vor visa visuri. Da, chiar și peste robii mei și peste robele mele voi turna zilele acestea din Duhul meu și vor proroci. Voi face să se arate semne sus, în cer și minuni jos pe pământ, sânge, foc și un vârtej de fum. Soarele se va preface în întuneric și luna în sânge, înainte ca să vină ziua Domnului, ziua cea mare și strălucită. Atunci, oricine va chema numele Domnului, va fi mântuit. Amin. Amin. Slăvit în toate lucrurile. Amin. Veniți să le ocupați locurile, dragii mei. Mulțumim lui Dumnezeu, dragii mei, că și aici am simțit puterea lui Dumnezeu, să fie slăvit numele Domnului. Mulțumim că Dumnezeu ne cercetează chiar și în locul acesta. Dragii mei, nicio barieră să nu fie. Important este să ne ajute Dumnezeu să îndreptăm inimile noastre către Dumnezeu în sinceritate. Doamne, Dumnezeu, le ajută-ne în privința aceasta. Suntem aici înaintea lui Dumnezeu, dragii mei. Dumnezeu ne cunoaște, Dumnezeu ne vede, Dumnezeu știe problemele cu care vă confruntați dumneavoastră și fiecare. Ne-a fost dor fiecăruia, sigur că da, această întâlnire. Aveți libertatea, măștile să fie aproape de dumneavoastră. Sunt frați în vârstă care nu suportă, nu spus și la intrare, sigur că da. Dumnezeu cunoaște și lucrurile acestea. Dumneavoastră faceți ce vreți. Dar e bine, frați și surori, s-ar putea când vom intra în biserică să fie altfel. Acolo va trebui obligatoriu fiecare. Dar aici simțiți-vă bine. Dacă dumneavoastră credeți, vedeți dumneavoastră, am încercat să păstrăm distanțierea aceasta între noi care ni se cere. Ni se cer multe lucruri în vremurile acestea. Ceea ce trebuie să le respectăm, frați și surori, în toate privințele. Trebuie să fim mai cuminți ca toți ceilalți. Să dovedim că noi suntem călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, ne supunem rânduielilor, dar așa cum a spus, să ne întâlnim împreună, dragii mei, să lăudăm pe Dumnezeu, să stăm la cină cu Dumnezeu, nu ne poate opri nimeni. Dumnezeu să fie slăvit în toate lucrurile. Să pregătiți o cântare, după care orchestra mai pregătește o cântare. Fratele Ion ne va motiva în continuare la o rugăciune. Sigur că da, frați și surori, s-au întâmplat atâtea lucruri. Au fost și frați de-ai noștri viteji, dragii mei, care au vrut să încerce autoritatea și puterea lui Dumnezeu. Dumnezeu, să știți că în vremea aceasta nu se uită, dragii mei. Dumnezeu este acela care decide în dreptul lor și cu părere de rău. Au plecat mulți și frați de-a noștri de aceștia care au fost viteji.
Frați și surori, noi ca și oameni, ceea ce trebuie să facem, suntem obligați să facem. Și de aici știu că Dumnezeu este acela care poate să apere copiii dumneavoastră, familiile dumneavoastră. Să mulțumim lui Dumnezeu că n-am plâns pe nimeni, frați și surori. Până acum n-am plâns pe nimeni. Dumnezeu s-a îndurat să dăm slavă și să mulțumim și pentru lucrul acesta. Nu știm ce vremuri vor veni. Important este adevărat legătura mea și a dumneavoastră cu Dumnezeu. Aceasta este foarte important. Și Dumnezeu să ne ajute. Ne va motiva în continuare la o rugăciune. Ne vom ruga, frați și surori, pentru noi care suntem aici, pentru cei rămași pe la casele noastre. Avem frați, surori bolnave. Îi vom aduce înaintea lui Dumnezeu și mă rog lui Dumnezeu ca Dumnezeu să se îndure de toți și Dumnezeu să ne asculte și în continuare. Amin. Nimic ascuns, ești peste tot și în toate, o cât ești tu de nepătruns. Vino acum, arată slava, fă să te cunoască orice om. Prezența ta să aducă îndurare, să fie udat azi orice pom. Tu stai mai sus de ceruri, prea înalte Dumnezeu, și căuți oameni care ascultă glasul tău cu dragostea de Tată. Din moarte și noroi ne chem mereu acasă, vrei să te înduri de noi. Vino acum, arată slava, fă să te cunoască orice om. Prezența ta să aducă îndurare, să fie udat azi orice pom. Vino acum, arată slava, fă să te cunoască orice om. Prezența ta să aducă îndurare, să fie udat azi orice pom.
Și gândurile și cu toții să-L binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl nostru, pe Domnul Iisus și pe Duhul Sfânt în veci de veci. Amin. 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 Suntem adunați în locul acesta în numele Domnului. Slavă Domnului. Nu cu alte motive și nu cu alte scopuri, dar să fim aici așa cum ne îndeamnă cuvântul lui Dumnezeu. Toți ca unul, indiferent câți vom fi la număr. O inimă, un suflet și un gând. Amin? Amin. Gândul nostru să ne fie la Domnul Iisus, chiar dacă suntem aici. Domnul Iisus, înainte de a se înălța la cer, a spus ucenicilor, știți ce? Eu am să mă duc din lumea aceasta, dar n-am să vă las orfani. Am să vă trimit un alt mângâitor care va fi cu voi și în voi, dar de el să ascultați. Putem asculta orice și ori de cine? Să ascultăm și să trăim după îndemnurile Duhului Sfânt. Suntem la o zi de sărbătoare. Pogorârea Duhului Sfânt. Da. După 10 zile a înălțării Domnului Iisus Hristos la cer, s-a împlinit ceea ce a promis Domnul Iisus. Mărire Domnului. N-am să vă las orfani, am să vă trimit un alt mângâitor care va fi cu voi și în voi, dar să ascultăm de el. Amin? Slavă Lui. S-a citit din Faptele Apostolilor, capitolul 2, despre coborârea Duhului Sfânt peste aceia care au fost promiși de Domnul că vor primi un alt mângâitor. Mă opriți și eu aici, n-aș vrea să fac o predică, suntem la rugăciune. La câteva cuvinte a apostolului Petru. După ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli, fraților, ce să facem? Ce-o zis să facă? Pocăiți-vă, le-a zis Petru. Ei, aici e partea noastră a fiecăruia. Și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre. Apoi veți primi darul Sfântului Duh. Reținem ce avem de făcut, că e partea noastră, că depinde de noi să ne dăm toate sulințele. Căci făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți cei ce sunt departe acum. În oricât de mare număr îi va chema Domnul Dumnezeu nostru. Și cu multe alte cuvinte mărturisea și îndemna și zicea, mântuiți-vă din mijlocul acestui neam ticălos. Cei ce au primit promisiunea aceasta a Domnului Iisus au fost botezați aproape 3000 de suflete! Ei, cât să pocăiesc azi? Cât? Să ne dăm seama ce facem, cu cine ne unim, ce activăm, că răspundem în fața lui Dumnezeu începând de orice cuvânt ieșit din gură. Amin? Așa vorbește cuvântul Domnului. Suntem în zile din urmă. Da, suntem în zile din urmă și vorbește Duhul lui Dumnezeu peste orice făptură și oriunde va fi. Frați și surori, să ne silim și să fim în legătură cu Domnul. Dar cum putem fi în legătură cu Domnul? Cugetând zi și noapte la legile Domnului. Apoi ne asemănăm cu un pom sădit în un izvor de apă care își dă rodul la vremea lui și ai cărui frunză nu se vește și tot ce începe, mă scuzați, duce la bun sfârșit. Am început cu Domnul, vrem să sfârșim cu Domnul? Noi o să ne facem partea noastră. Că așa ne învață cuvântul Domnului.
că depinde de noi să ne dăm toate silințele și apoi ce nu-i cu putință la noi, vine Domnul în ajutor. Dar dacă nu mă înțeles să fac partea mea, Domnul nu face nici a mea, nici a lui. Să ne dăm seama. Să ne dăm seama că suntem în zilele din urmă. Și să fim epistole vii citite de ceilalți oameni. Da? Să fim epistole vii. Când ne citesc oamenii și la aspectul care îl avem. Și la felul de viață cum o trăim și cu cine ne unim și ce facem. Dragii noștri, n-aș vrea să fac-o pentru că suntem la rugăciune. Suntem la rugăciune, dar să ne silim să ne facem partea noastră. Să ne deschidem inima. Și gândul nostru cu toți cât suntem aici să fie la Domnul. Amin? Slavă Domnului! Și atunci suntem toți ca unul. O inimă, un suflet și un gând. Așa ne învață cuvântul Domnului. Așa ne învață. Să fim călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. Dar cum putem fi călăuziți de Duhul Sfânt? Ascultând de îndemnurile Duhului Sfânt. Și atunci nu-L întristăm. Așa vorbește cuvântul. Să nu întristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu cu care ați fost peșeștuiți. Dar cum îl întristezi? Că înseamnă să faci așa, să nu faci așa și așa, dar eu fac ce vreau eu. Gata! Despărțire de Dumnezeu. Frați și surori, să ne rugăm Domnului să ne mărească credința. Că mare nevoie avem să fim în legătură cu Domnul. Că așa au zis, despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Ei, suntem în zile, repet, în zile din urmă, în care diavolul îngădui să încerce pe locuitorii pământului. Dacă va fi cu putință să înșele chiar pe cei aleși. Nu suntem scutiți să nu fim înșelați de diavol. Dar să avem grijă, să nu ne lăsăm înșelați. Să avem grijă ce facem. Să fim așa cum ne îndeamnă cuvântul Dumnezeu. Mă opresc aici și vom ridica pe picioare și după îndemnurile, așa cum am amintit fratele Zachim, ne vom ruga Domnului. Domnul să ne mărească credința, să fie cu noi cu toți. Să ne ocupați locurile. Mă bucur de dumneavoastră, de fiecare. Cred că toți m-au auzit. Ați înțeles cuvântul lui Dumnezeu, căci acolo unde poporul lui Dumnezeu este împreună, acolo Dumnezeu dă binecuvântare, mărit să fie numele Domnului. Primul verset care l-am citit, în ziua Cincizecimii erau toți, dar chiar toți, împreună în același loc. Fraților, e bine și frumos să fim toți în același loc. Doamne, dă-ne puterea aceasta să înțelegem cuvântul Tău. Amin, amin. Acolo Duhul lui Dumnezeu intervine și lucrează, dragii mei. Acolo erau toți. Nu lipsea niciunul de acolo. Și apoi sigur că da, miracolul s-a întâmplat, frați și surori. Baza creștinului, cine vrea să înțeleagă, este, frați și surori, o spun cu toată inima și cu toată convingerea, este călăuza Duhului Sfânt în vremurile acestea. Amin, amin. Cine se lasă călăuzit de Duhul lui Dumnezeu, va înțelege toate lucrurile. E sigur că da, Dumnezeu va lumina mințile noastre și mulțumim încă o dată. Pe cei care sunteți la soare vă înțeleg, e mai greu puțin. Dar așa e trupul acesta, dacă e prea cald, nu-i bine dacă e plouă, nu-i bine dacă sunt multe și multe, dar merită să stăm înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu să ne ajute în continuare. Mult nu vom ține, sigur că da. Apropiem cu toate lucrurile, avem și Sfânta Cină și toate la rândul lor. Pentru început, să pregătiți o cântare. Ne vom apropia să ne închinăm cu darurile noastre, frați și surori, să facem din toată inima și lucrarea aceasta. Într-o biserică sunt multe lucruri, Dumnezeu va primi darul fiecăruia în timp de o cântare. Invit aici pe Dani Doci, fratele Georgică, vă împărțiți voi și să facem și această lucrare. O facem în numele Domnului Iisus Hristos și Dumnezeu să primească darul fiecăruia. Amin. Să cântăm și rog, frate. Muri coboară iarăși
chipul nostru să arate în veci al Tatălui Fiu Sfânt, să fie voia Ta în toate, precum în cer și pe pământ. Mie inima de doruri plină să Te vedem cum iarăși vin. Copii Tăi de mult suspină să vii la noi, să vii, să vii. Mie inima de doruri plină să Te vedem cum iarăși vii. Copii Tăi de mult suspină să vii la noi, să vii, să vii. Vă invit cu toată dragostea să vă ridicați înaintea lui Dumnezeu, să dăm cinste cuvântul lui Dumnezeu. Voi citi din Ioan, din capitolul 6, versetul 47 în jos. Vom asculta câteva cuvinte, după citire așa cum ne găsim. Dumnezeu să binecuvânteze pe fratele Ucu, se va ruga lui Dumnezeu pentru cuvântul acesta și pentru frații noștri în continuare. Ioan, capitolul 6, versetul 47. Adevărat, adevărat vă spun că cine crede în mine are viața veșnică. Eu sunt pâinea vieții. Părinții voștri au mâncat mană în pustiu și au murit. Pâinea care se coboară din cer este de așa fel ca cineva să mănânce din ea și să nu moară. Eu sunt pâinea vie care s-a coborât din cer. Dacă mănâncă cineva pâinea aceasta, va trăi în veac. Și pâinea pe care voi da eu este trupul meu pe care voi da pentru viața lumii. La auzul acestor cuvinte, iudeii se certau între ei și ziceau: cum poate omul acesta să ne dea trupul lui să-l mâncăm? Iisus le-a zis: adevărat, adevărat vă spun că dacă nu mâncați trupul Fiului omului și dacă nu beți sângele lui, n-aveți viață în voi înșivă. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, are viața veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Căci trupul meu este cu adevărat o hrană și sângele meu este cu adevărat o băutură. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne în mine și eu rămân în el. După cum Tatăl, care este viu, m-a trimis pe mine și eu trăiesc prin Tatăl, tot cine mă mănâncă pe mine, va trăi și el prin mine. Astfel este pâinea care s-a coborât din cer, nu ca mana pe care au mâncat-o părinții voștri și totuși au murit. Cine mănâncă pâinea aceasta va trăi în veac. Amin. Amin. Să ne ocupăm locurile, frați și surori. Ca și dumneavoastră mulți, și eu vă spun sincer, înaintea lui Dumnezeu, am așteptat această zi Mărire Domnului. să ne împărtășim cu trupul și sângele Domnului. Slavă Domnului. Am așteptat această zi importantă în sânul Bisericii și mă rog lui Dumnezeu pentru fiecare să ne dea Dumnezeu o inimă bună, o inimă înțeleaptă, să înțelegem de fapt că și noi toți facem parte din trupul lui Hristos. Noi ne vom împărtăși, frați și surori, nu cu altceva decât cu trupul și cu sângele Domnului Iisus Hristos, mărit să fie numele Lui. Amin. Așa să credem, dragii mei. Amin. Și va avea efect în viața noastră această lucrare. Sigur că, dacă vă înțeleg pe fiecare, am dorit, așa cum am spus, și lucrarea aceasta, frați și surori, va trebui să continue până vom ajunge în Împărăția lui Dumnezeu. Domnul Iisus a spus lucrul acesta: nu voi mai bea rodul vicei pe pământul acesta până când îl voi bea nou în Împărăția Tatălui și acolo vom fi împreună cu El, mărit să fie numele Lui. Amin, amin. Până atunci facem această lucrare, ceea ce ne-a îngăduit Dumnezeu pe fiecare. Dumnezeu
să ne ajute la toți în privința aceasta. Orchestra să pregătească o cântare. În timpul acesta, fratele Dănean, fratele Simi vor avea un cuvânt în privința aceasta. Ne concentrăm fiecare, dragii mei, nu la altceva decât la jertfa Domnului Iisus Hristos. Dacă nu era Golgota, dacă nu era crucea, dacă nu era jertfa lui Iisus Hristos, nu eram niciunul, dragii mei, și n-aveam parte. Noi, în numele lui Iisus Hristos, care am crezut în jertfa Lui, în dimineața aceasta avem pace cu Dumnezeu. Mărire, să fie slăvit numele Domnului. Amin. Avem întietate oarecumva rugăciunile noastre să străbată până la Dumnezeu. Amin. Așa cum obosiți probabil, avem o vârstă fiecare. Nu contează aceasta. Contează ce spunem lui Dumnezeu, cum stăm înaintea lui Dumnezeu și doresc în ziua de astăzi Dumnezeu pe fiecare să vă binecuvânteze cu ascultare și din cuvântul lui Dumnezeu să prețuim acest cuvânt. Amin. Pentru că este cuvântul Domnului și Domnul Dumnezeu să ne dea răbdare, înțelepciune și să rămână și să fie în inimile noastre în continuare. Amin.
zice Domnul, care n-ai știut că aici e. Dumnezeu discerne cel ce viază, căci aici e casa lui, poarta cerului vede. Mai întâi de toate se cade să binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl nostru, pe Domnul Iisus și pe Duhul Sfânt. Amin. Amin. Mă bucur că acum, după atâta timp, văd frați, surori, fețe bucuroase care au venit la casa Domnului ca să se închine. Mărire E Domnului. binecuvântat Dumnezeu. Amin. Primească Dumnezeu închinarea noastră a fiecăruia. Amin. Iubiții mei, o să fiu foarte scurt, căci ziua de astăzi este așa aglomerată și trebuie să comasăm toate lucrările. În ziua de astăzi am înțeles căci sărbătorim două sărbători. Pogorârea Duhului Sfânt Slavă Lui! și sărbătoarea sufletului nostru, a ne apropia de Dumnezeu prin a mânca trupul și sângele Domnului Mărire Iisus, Domnului. împărtășire. În câteva cuvinte, rog pe bunul Dumnezeu, pe Domnul Iisus și pe Duhul Sfânt să fie aici prezent Amin. și să ne ajute ca să avem un dialog, o părtășie sfântă, foarte loială, atât între noi, cât și între noi și Dumnezeu. Pogorârea Duhului Sfânt. Iubiții mei, dumnezeirea a fost de la început, că ei au făcut cerul, pământul și tot ce se vede în el. Apoi, într-un anumit timp istoric, Dumnezeu Tatăl găsește cu cale să-L trimită pe Fiul Său pe pământ. Deci, l-am avut și pe Domnul Iisus Hristos, Fiul Său pe pământ. Oamenii l-au avut în vremea aceea, în trup. Apoi Dumnezeu merge mai departe puțin și s-a gândit ca să trimită și a treia valoare dumnezeiască pe pământ, pe Duhul Sfânt. Oare de ce a trebuit să vină și Duhul Sfânt? Nicodime, adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Așa că problemele noastre familiare pe care le avem, le rezolvăm poate în parte sau câteva, când nu avem toate resursele de rezolvare. Dar apoi problemele cele mari pe care le cere Dumnezeu unui creștin, cum se rezolvă? Vedeți? O știut că omul este slab și este mic în putere, în gândire și în toate. Și Dumnezeu a găsit cu cale, zice Domnul Iisus Hristos către ucenici, măi, nu vă îndepărtați de Ierusalim, până veți primi o putere de sus. Și această putere vă va ajuta, vă va învăța, vă va călăuzi. Mărire Domnului. Așa se întâmplă. Mulțumim lui Dumnezeu că această putere de sus pe care a trimis-o Dumnezeu atunci a ajuns și la noi. Și textul care s-a citit ne spune foarte clar și limpede că Dumnezeu a trimis pe Duhul Sfânt peste robi și roabe, peste fii și fiice, peste tineri și peste bătrâni. Băgați de seamă că această valoare dumnezeiască
are o lucrare măreață în noi, în fiecare. După ce Duhul Sfânt a venit într-o persoană, spune că îl transformă pe persoana aceea într-un templu al lui Dumnezeu, într-un templu, adică într-o sală de rugăciune. Ești un templu. Și mai mult vine Domnul Iisus și spune că în acest templu este dispus ca El și Tatăl să vină să locuiască împreună cu El. Ai toată Dumnezeirea cu tine. Bă, de cine să ne temem? Nu ne temem de nimeni, ne temem de Dumnezeu, dar respectăm cuvântul lui Dumnezeu și nu îl ispitim pe Dumnezeu. Nu, am văzut că nici Domnul Iisus Hristos nu l-a ispitit, ci o ascultat de Dumnezeu. Deci este necesar ca Dumnezeu din cer să vină să ne boteze cu Duhul Sfânt. Și aceasta o face cine? Domnul Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos vine, botează pe oamenii Lui care s-au consacrat pentru El cu Duhul Sfânt și cu foc. Iubiții mei, în problema împărtășirii noastre, așa că problema aceasta a creat multe discuții în vremea aceea, când Domnul Iisus a spus ucenicilor, mulți câți erau acolo, dacă nu mănâncă cineva trupul meu și nu bea sângele meu, n-are parte cu mine. Și aceasta este prea de tot și mulți s-au dus, mulți s-au gândit, s-au răzgândit în toate felurile. Vedeți dumneavoastră, dar noi unde să ne ducem, zice Petru? Că la tine am găsit cuvintele vieții veșnice. Fie binecuvântat Dumnezeu. Amin. Mulțumim lui Dumnezeu căci El ne-a binecuvântat cu credință, ca să putem să-L credem pe Dumnezeu, pe cuvântul Lui și să-L acceptăm. Să-L acceptăm ca Domn și Stăpân în viața noastră, în viața familială și Dumnezeu să binecuvinteze pe toți oamenii de pe pământul acesta. Eu aș dori ca Dumnezeu să-i binecuvinteze, să-i mântuiască pe toți. Amin. Pentru că ai Lui sunt, El le-a făcut. Și vedeți, așa stau lucrurile, că nu toți vreau să-L accepte pe Dumnezeu. Nu toți vreau ca să dialogueze cu Dumnezeu. Nu toți vreau ca să-L creadă pe Dumnezeu. Dar noi avem harul acesta, că Dumnezeu ne-a mutat din împărăția întunericului în împărăția slavei Lui, în împărăția Fiului Lui, al Domnului Iisus Hristos. Și acum noi trăim clipile acestea dumnezeiești. Măi, oameni buni, uitați-vă că Dumnezeu nu se oprește aici, ba ne-a dat și o cetățenie dumnezeiască, cerească. Că trăim acum în trupul acesta, trăim, că așa este rânduiala lui Dumnezeu. Dar va veni o vreme când cei care s-au hotărât să slujească lui Dumnezeu vor avea o altă lucrare dumnezeiască și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Apostolul Pavel zice că ce am primit de la Domnul ce v-am învățat. Că Domnul Iisus în noaptea în care a fost vândut, ce-a făcut? A luat o pâine, dragii mei. Când erau toți la masă și mâncau acolo, vine Matei și spune, zice, Domnul Iisus Hristos a luat o pâine, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor. Apoi a luat un pahar cu rodul viței, l-a binecuvântat, l-a dat ucenicilor și a zis, acest pahar este legământul, noul legământ, care face în sângele meu. Și cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, va avea parte de viață veșnică împreună cu Dumnezeu, cu Domnul Iisus Hristos, în stimata Lui împărăție. Iubiții mei, este foarte bine să realizăm noi că ceea ce trebuie pentru noi, ceea ce ne trebuie pentru noi. Haideți să mergem puțin. Ce-a făcut David?
când a mers la luptă împotriva lui Goliat, ce-a făcut? A luat hainele împăratului și a zis, nu mi se potrivesc. Și a luat hainele lui de păstor. Nici sabia, nici sulița n-a luat nimica. Dar mergând spre locul de întâlnire cu Goliat, a trecut printr-un pârăiaș și a luat 5 petricele netede. Avea în mână o praștie și trăistuța lui de păstor. Doamne Dumnezeule, avem și noi trăistuța aceasta, trupul nostru de păstori. Avem și noi făgăduințele Tale pe care le-ai trimis, avem cuvântul Tău și avem pe Duhul Tău cel Sfânt care ne ajută. Și noi nu mergem să ne luptăm împotriva cu forță fizică, ci noi mergem să ne luptăm împotriva duhurilor care ne provoacă și ar dori ca să ne atragă de pe calea lui Dumnezeu. Având această armătură a lui Dumnezeu, noi mergem voioși și biruitori spre împărăția lui Dumnezeu. Amin. O cântare. Are Dumnezeu făcut, sunt creat și modelat, doar de Dumnezeu prea înalt. Toarnă-n mine unde lemnul, cu balsam vindecător. Ia-mă pe aripile Tale, Doamne, ca să fie mai ușor. Toarnă-mine unde lemnul, cu balsam vindecător. Ia-mă pe aripile Tale, Doamne, ca să fie mai ușor. Sunt numai un trecător, aici jos un călător, merg spre țintă, spre liman, vreau să ajung în Canaan. Toarnă-mine unde lemnul, cu balsam vindecător. Ia-mă pe aripile Tale, Doamne, ca să fie mai ușor. Toarnă-mine unde lemnul, cu balsam vindecător. Ia-mă pe aripile Tale, Doamne, ca să fie mai ușor. Binecuvântăm numele Tatălui, să binecuvântăm numele Domnului Iisus și Duhul Sfânt în veci. Amin. Este harul lui Dumnezeu că în ziua de astăzi, prin ajutorul Domnului, suntem înaintea Domnului. Slăvit să fie Domnul! Așa cum frații spuneau, fiecare la rând, și pentru mine este o bucurie că în ziua de astăzi vă văd înaintea Domnului. Glorificat să fie Domnul! Este prima dată, chiar dacă slujba s-a făcut și duminica trecută, dar pentru că nu am putut să fiu prezent, pentru mine este un har că în ziua de astăzi Domnul mi-a îngăduit în felul în care să-i dăm slavă Lui, Slavă Domnului! să-i dăm glorie Domnului și să-L recunoaștem și să fim de acord cu ceea ce oamenii lui Dumnezeu spun înaintea Domnului. Și m-am gândit la Petru într-o împrejurare, spune: voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu prin credință. Nu este altcineva care să te păzească.
Nu este alhar din altă parte ca să vină. Și zicem, Doamne, să fii slăvit pentru puterea Ta. Să fii slăvit, Doamne, pentru harul Tău. Să fii slăvit pentru condițiile care sunt. Este vremea, așa cum se amintea, o vreme prielnică. Da, sunt zone unde bate soarele, da. Este un adevăr că cei care sunt în situații de felul acesta, este mai greu de a sta. Dar merită, slăvit să fie Domnul. Dacă ploua sau era altfel, era mai dificil, dar îi mulțumim lui Dumnezeu pentru harul acesta, îl glorificăm pe Domnul. În ziua de astăzi stăm înaintea Domnului și, așa cum frații aminteau, viața noastră a fost marcată de lucrurile lui Dumnezeu. Nu eram aici niciunul dacă Duhul lui Dumnezeu nu ne atingea viața noastră. Nu eram aici dacă Domnul Iisus Hristos nu ne atingea viața noastră și slăvim pe Domnul. Glorie lui Dumnezeu! S-a amintit un lucru foarte frumos, că la pogorârea Duhului Sfânt erau toți în același loc. Și dacă ne uităm și citim în Scriptură, noi astăzi, cu ajutorul Domnului, sărbătorim cina Domnului. Și lucrul acesta comun de toți împreună este la fel. Întreb, a lipsit cineva? A lipsit cineva din ucenicii Domnului la cină? Nu a lipsit niciunul. Domnul să fie slăvit, Domnul să fie glorificat. Și lucrul acesta nu l-a făcut altcineva decât Duhul lui Dumnezeu, slăvit să fie numele Domnului. Avem nevoie de Duhul Sfânt în viața noastră și fratele Demian spunea un foarte mare adevăr că în ziua de astăzi sunt evenimente cu o deosebită importanță în viața noastră. Și este adevăr lucrul acesta și spunea fratele că să le comasăm, dar așa de bine se comasează ele. Cuvântul Domnului ne vorbește despre lucruri de felul acesta și în ziua de astăzi aș vrea să vorbesc despre Duhul Sfânt care ne duce la Domnul Iisus Hristos și cuvântul Domnului, așa cum se amintea, spusele Domnului Iisus ucenicilor, mai am multe lucruri să vă spun, dar nu le puteți purta. Dar am să vă trimit pe cineva care să vă ajute. Și uitați ce frumos cuvântul Domnului ne spune când va veni Duhul lui Dumnezeu, ce va face în viața noastră. Nu că nu știți dumneavoastră lucrul acesta, dar aș vrea să-l citesc, că-i așa de frumos. În Evanghelia după Ioan, în capitolul 14, versetul 26, dar Mângâietorul, adică Duhul Sfânt, pe care îl va trimite Tatăl în numele meu, vă va învăța toate lucrurile. Vă va învăța toate lucrurile. Și continuă spunând în continuare, și vă va aduce aminte de tot ce v-am spus eu. Și zicem glorie Domnului. În ziua de astăzi noi suntem adunați în numele Domnului și sărbătorim cina. Și Duhul Sfânt face legătura aceasta, ne trimite la Domnul Iisus și spune Domnul Iisus să ne aducă aminte. Și găsim scris, Apostolul Pavel spune lucrul acesta frumos, să faceți spre pomenirea mea, să vă aduceți aminte ce am făcut eu. În ziua de astăzi, cu ajutorul Domnului, doar la câteva lucruri mă uit și la ceas. Aș vrea, pe lângă alte lucruri care dumneavoastră v-ați pregătit înaintea Domnului, v-ați rugat înaintea Domnului, ați știut că astăzi vă apropiați de cina Domnului, să ne reamintim în viața noastră că asta o face Duhul lui Dumnezeu. Ne aduce aminte ce a făcut Domnul Iisus. Lucrurile sunt foarte multe și găsim un cuvânt la care aș vrea să mă refer în ziua de astăzi. În el este foarte mult scris în Biblie lucrul acesta. În el. Și aș vrea câteva lucruri referitor la lucrul acesta să ascultăm din cuvântul Domnului, din cartea Efesenilor.
lucruri foarte frumoase și benefice pentru noi. Și spune cuvântul Domnului în cartea Efesenilor: în El Dumnezeu ne-a ales din la întemeierea lumii. Și zicem glorie Domnului. E har lucrul acesta. Dacă astăzi la cină îți aduci aminte de lucrul acesta, tu ești condus de Duhul Domnului. În El Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii. Și zicem glorie Domnului. Apoi, în versetul 7, un alt lucru foarte frumos. În El avem răscumpărarea prin sângele Lui, iertarea păcatelor. Amin? Glorie lui Dumnezeu. N-a fost lucru simplu lucrul acesta, frați și surori. N-a fost un lucru mărunt lucrul acesta. Și îl găsim pe Domnul Iisus în Ghețimani. Și se roagă înaintea lui Dumnezeu, se roagă înaintea Tatălui și spune: Doamne, dacă este cu putință, depărtează de la mine paharul acesta, fără să-l beau. Fără să-l beau. Dar totuși nu voiesc. Nu voiesc voia mea, spunea Domnul Iisus, ci voiesc voia ta. În El avem răscumpărare. Să știți, uitându-ne la versetul acesta, în care Domnul se ruga, în care Domnul Iisus spunea lucrurile acestea, cunoștea voia lui Dumnezeu, dar lucrurile acestea au fost scrise pentru mine și pentru tine. Nu era altă cale. Că spune Domnul Iisus, dacă este cu putință, depărtează. Alege o altă lucrare, fă altfel răscumpărarea omenirii. Trimite altă jertfă. Și în acele momente, Dumnezeu Tatăl și Domnul Iisus Hristos rămân să împlinească față de tine și față de mine această răscumpărare, această jertfă în locul tău și în locul meu. Și în ziua de astăzi, la cină, iubitul meu, gândește-te la lucrul acesta. Gândește-te că ai fost ales. Gândește-te că ai fost răscumpărat. Gândește-te că cineva a murit pentru tine. A trebuit să plătească păcatul tău. A trebuit să plătească păcatul meu. Și zicem glorie Domnului. Când va veni Duhul Sfânt, vă va învăța, vă va aduce aminte ce am făcut eu. Și lucrurile acestea sunt așa de temeinice. Și zic, Dumnezeu să ne binecuvinteze, Dumnezeu să ne dea o minte înțeleaptă în ziua de astăzi, să mergem mulțumitori și să spunem: Doamne, pentru noi nu am meritat, nu am meritat. Și uitându-ne peste lucrurile acestea multe, așa cum spuneam, ele sunt foarte multe. Mai găsim scris: în El am fost făcuți și moștenitori, fiind rânduiți mai dinainte, după hotărârea aceluia care face toate lucrurile. Și zicem glorie lui Dumnezeu. Frați și surori, cu ajutorul Domnului, stăm înaintea Domnului și aș dori să înțelegem voia Domnului, care pe Dumnezeu l-a costat. Pe Dumnezeu a dat ce a avut mai scump pentru tine și pentru mine, ca tu să ai biruință, ca tu să ai multe lucruri. Și zicem glorie lui Dumnezeu. Sfânta Cină, amintirea, cum spune Pavel, să faceți aceasta spre pomenirea mea, spre amintirea mea. Și în ziua de astăzi, cu lucrurile acestea care le-am amintit, că am fost aleși, că am fost răscumpărați, că sângele Domnului iartă, că am fost făcut moștenitori și altele, sunt foarte multe altele. Tu poți să stai la masă, tu poți să stai la sărbătoare. Nu meritele noastre, nu faptele noastre, nu lucrul acesta, ci acceptarea voiei lui Dumnezeu în viața noastră. Doresc ca Duhul lui Dumnezeu să rămână în continuare peste noi. Duhul lui Dumnezeu să ne descopere fiecăruia lucrarea aceasta mare a lui Dumnezeu care o are cu fiecare. Și în felul acesta să ne apropiem de trupul Domnului, să ne apropiem de sângele Domnului cu o inimă smerită, cu o inimă mulțumitoare. Și zic la aceasta, Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne ajute la toți. Amin. Amin.
un verset sau două. Sunt multe monumente în lume ce-s ridicate către cer, dar ca Golgota nu-i niciunul în univers, în Israel, al dragostei ce dăinuiește din veșnicii în veșnicii. E ancora credinței vie, iertarea Sfintei mântuiri, iubire, iertare, o viață nouă-i Golgota, e prețul pe care l-a plătit Iisus pentru viața ta. Iubire, iertare, o viață nouă-i Golgota, e prețul pe care l-a plătit Iisus pentru viața ta. Pentru cuvintele minunate care le-am auzit până aici, va trebui cu ajutorul lui Dumnezeu să ne apropiem de lucrarea sfântă. Noi vrem întocmai să respectăm, dragii mei, regulile care sunt puse, pentru că dați-mi voi să vă spun, atâta e bine cât e bine. Dar dacă, Doamne, prin să ne apere Dumnezeu s-ar întâmpla, zic ceva, atunci e problemă cu noi. Eu l-aș spune la frați să respectăm ceea ce autoritățile ne-au impus. Multe frământări s-au ivit în privința aceasta. Ca și dumneavoastră m-am frământat și eu mult. Și am spus, Doamne, acum au fost 12 ucenici. Biblia nouă ne spune că a fost un singur blid. Apoi a fost un pahar, când ne spune că a fost un singur lighean. Dar vedeți dumneavoastră, lucrurile nu erau surori, sigur că da. Ce facem cu un lighean? Vedeți dumneavoastră. Și m-am rugat lui Dumnezeu pentru cei care v-am scris, știți, pentru cei care nu aveți telefoane de acestea mai performante, vreau să vă spun ceea ce m-a încredințat pe mine Dumnezeu. În fața mea a apărut un platou, mai multe libiene, cu apă pline, mai multe farfurii cu pâine, mai multe pahare de tot felul cu rodul vițe. M-am frământat, să știți dumneavoastră, mult. Mie nu trebuie liniște și pace în biserică. Și-a venit un glas și m-a întrebat, ce vezi aici? Ce e aici? Doamne, ce să văd? Un platou frumos, mare. Ce-i valoare aici? Am spus, Doamne, ce-i în paharele acestea și ce-i în farfurii valabil. Și apa care simbolizează spălarea picioarelor. O mână le-a dat la o parte, dragii mei, așa. Au apărut platoul din nou, dar goale toate. Și-a venit mâna din nou și l-a dat la o parte, acestea n-au valoare. Valoarea este trupul și sângele Domnului, dragii mei. Nu fost de ajuns atât. Am spus, Doamne, dacă așa stau lucrurile, când va aduce situația aceasta, cine Domnul la frate din conducere, să fie toți de acord, ori într-un fel, ori în altul. Ce credeți dumneavoastră? Primul care a fost fratele Dămneam aici de față, a spus, băi, omule, nu se mai poate face cina cu un singur pahar. Așa ai spus, frate Dămneam. Și nu puteți contrazice că n-ar fi călăuzit de Duhul lui Dumnezeu, fratele Dămneam. Și ceilalți, fratele Simi, fratele ăsta, toți la rând au spus, respectăm, nu se mai poate. Și atunci m-am liniștit
Și vă rog în numele Domnului să vă liniștiți și dumneavoastră. Să nu pălim atât de mult la material, la sticlă, că nu costea să ne împărtășim. Sigur că de aici, dragii mei, toate lucrurile se vor face, se va cere binecuvântarea. Dați-mi voi să vă spun, nu peste paharele acestea, nu peste parcuriile acestea. Se va cere binecuvântare peste pâinea aceasta, ca Dumnezeu să dea valoarea trupului, mărit să fie numele Domnului. Ne vom ruga și se va ruga fratele Simi pentru rodul viței care e aici. Nu pentru paharele acestea care le vedeți, ci chiar vă rog, după ce veți folosi, puteți să-l aruncați acum la coș. Sunt acolo că nu mai au valoare. Sau să-l păstrați. Nu materialul acesta, dați-mi voie să vă spun, este important. Este important ceea ce este în el, de fapt. După ce se va cere binecuvântarea, împreună cu frații, vom spune fiecăruia, sigur că da. Binecuvântarea se va cere peste rodul viței. Și apoi vom folosi paharele respective. Deci noi trebuie, frați și surori, să respectăm. Dacă, Doamne, s-au întâmplat atâtea lucruri, aventurieri ca aceștia, că Domnul pe noi ne apără, sigur că da, avem un Dumnezeu care ne apără, dar nu mă jucați cu lucrurile acestea. Știți, la Leteag, la Șintereag, lucrurile acestea au fost. O sunat fratele Iuga, la Dezechile, ce la voi? Păi bine! Păi, uite, s-au adunat aici la noi, la o casă, au făcut cina și 16 dimineața au făcut poliția, pe tot i-au dus. Nu ne jucăm cu Dumnezeu, frați și surori. Ceea ce putem noi să facem, eu asta știu că trebuie să fac eu. Și de eu, dacă respect regulile, sunt sigur că Dumnezeu este acela care le vede și le cunoaște pe toate. Slăvit să fie numele Domnului. Pentru că acestea sunt lucrurile care am ajuns. Cine s-au gândit la așa ceva? Dar încă o dată vă repet, să fiți liniștiți că noi toți ne împărtășim cu trupul și cu sângele Domnului și de aici să zic, slăvit să fii Tu, Doamne. Așa să credem toți, frați și surori. Așa să fim neliniștiți inimile înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu din cer să vă binecuvânteze pe fiecare. Vă invit să vă ridicați, dragii mei, înaintea lui Dumnezeu. Ne vom cerceta fiecare acolo unde suntem la locurile noastre. Apoi îl invit aici pe fratele Simi, se va ruga înaintea lui Dumnezeu pentru pâinea aceasta, ca după rugăciune, Domnul să dea valoarea trupului, se va ruga pentru rodul viței, ca după rugăciune să dea valoarea sângelui, care are putere de iertare, are putere de vindecare și zicem slăvit să fie Domnul. Suntem la rugăciune, frați și surori. În numele Domnului Iisus ne-am închinat și îți mulțumim. Amin. Rămânem așa, puteți căuta o cântare și frate să apropie să facem prânderea. Încina Domnul a serbat, El atunci când ne
deosebire, care sunteți pentru Sfânta Cină, rămâneți, vă rog, pe picioare, frații vor trece pe la fiecare, să fim atenți, să nu rămână nimeni, suntem mai împrăștiați, așa e situația, dar putem să facem în pace și liniște această lucrare. Dumnezeu cum cer să vă binecuvânteze. O să coborăm să plătim. E prețul pe care l-a plătit Iisus pentru viața ta. Iubire, iertare, o viață nouă-i Golgota. E prețul pe care l-a plătit Iisus. S-ar putea să fi trecut cu vederea careva. Vă rog să ridicați o mână dacă careva n-ați fost serviți. Ați fost serviți toți? Dacă toți am fost serviți, merită așa, cum suntem, ne ridicăm, care stați jos, și din toată inima să mulțumim lui Dumnezeu pentru ziua minunată în viața noastră. Dacă n-am dormit nopțile acestea, am tot întrebat soția ce cu tine? Sunt sigur că la noapte Domnul liniștit. Ați înțeles și spuneți, vă rog, și la ceilalți că nu a fost altceva decât ne-am împărtășit cu trupul și cu sângele Domnului, slăvit să fie numele Domnului. Să ne facă Dumnezeu să înțelegem tot așa, dragii mei. Sigur că, da, frați și surori, dacă Domnul ne îngăduie, mă gândesc că următoarea cină să o facem în biserică. Trebuie să ne conformăm situații, spălarea picioarelor. Domnul vede și cunoaște, nu se poate face. Rămâne să o facem pe viitor, frați și surori, și spălarea picioarelor. Și mă rog lui Dumnezeu ca Dumnezeu să vă binecuvânteze cu înțelegere pe fiecare. Mă gândesc, dragii mei, acum, la urmă, vreau câțiva frați, rămâne să adunăm scaunele, punem acolo în garaj, la Ilie, și totuși mă gândesc să mâine sărbătoare, cei care putem, să mai venim și mâine dimineață. Ce spuneți dumneavoastră? Să venim sau să nu venim? Să venim. Să venim. Care puteți, eu nu vă pot obliga, 2 ore, tot de la ora 10, mâine dimineață, dacă vedem că plouă, am fost și prin ploaie duminica trecută. Tare bine să o simțiți la care nu contați cu plouă. Am avut un vreme, o contat că am fost la părtășie. Oricum, dacă Domnul ne îngăduie, duminica viitoare, la ora 10, ne întâlnim din nou aici și mâine dimineața la 10, cei care puteți, aveți dragoste și vă faceți timp, ne întâlnim din nou aici, în casa Domnului. Cei care aveți situații în familie, trebuie să duceți la bolnav, veniți câte unul, vă rog, că și așa aici suntem urmăriți, să nu ne aglomerăm prea tare. Cred că a fost bine, distanțarea, fiecare Dumnezeu să ne dea lumină, să ne dea înțelepciune, nu știm cât va mai fi, ce-a fost greu trecut, dragii mei. Veniți la rând aici să vă putem servi. La toți vă doresc o dupămasă binecuvântată de Dumnezeu, să aveți poftă bună la masă și pentru tot ajutorul lui Dumnezeu, haideți să ne ridicăm. Fratele Iachim Moran să mulțumească Domnului, să vă încredințeze în grija Domnului și harul Domnului să rămână și să fie cu fiecare. Amin. Harul Său ne dă biruință. Harul Său ne umple de credință. Harul Său ne dă biruință. Harul Său ne umple de credință. Harul Domnului să rămână să fie cu noi toți. Să vă binecuvânteze.